Amatorii de concursuri interactive au avut posibilitatea în această dimineață să-și testeze cunoștințele despre Europa și Uniunea Europeană în cadrul evenimentului organizat la Biblioteca Județeană Panaiti Strati de Centrul de Informare Europe Direct Brăila și Inițiativa Cetățenilor Seniori din Brăila. Cele două organizații doresc să familiarizeze într-o manieră amuzantă și prietenoasă brăilenii cu noțiuni cum ar fi Parlamentul European, Consiliul Europei și alte structuri ale Uniunii Europene. Acțiunea face parte din cadrul programului manifestărilor dedicate Săptămânii Naționale a Voluntariatului, realizată la Brăila de Asociația Națională a Bibliotecarilor și Bibliotecilor Publice din România, filiala Brăila și Centrul de Tineret Teen Club, care își propun promovarea și recunoașterea voluntariatului. În holul Bibliotecii Județene Panaiti Strati, organizatorii evenimentului de astăzi au amenajat un stand unde amatorii de concursuri interactive au avut posibilitatea să își testeze cunoștințele și nu orice fel de cunoștințe, ci cele despre Uniunea Europeană. Națională a Voluntariatului, Centrul de Informare Europe din Brăila, în colaborare cu Asociația Inițiativa Cetățenilor Seniori, și au vrut să organizeze o activitate, zicem noi, interactivă și distractivă în același timp pentru publicul brăilean. Cetățenii care vor veni astăzi la standul pe care l-am amenajat în cadrul Bibliotecii Județene Panaiti Strati vor avea posibilitatea să primească materiale informative cu tematică europeană și materiale promoționale realizate de Centrul European din Brăila, cu o condiție, aceea de a extrage o întrebare despre Uniunea Europeană și, bineînțeles, de a ne oferi răspunsul corect. Vă reamintim că evenimentele organizate în această perioadă sunt diverse și cuprind concursuri pentru copii, ateliere de creație plastică, acțiuni de educare a populației pentru sănătate, organizate împreună cu filiala brăileană de Cruce Roșie, concursuri interactive de orientare turistică în Parcul Monument, competiții sportive cu participarea voluntarilor și a tinerilor cu dizabilități de la organizația Trebuie și pentru prima dată la Cazasu se va organiza un proiect care are ca scop revigorarea corespondenței clasice. Mega TV este partener media al evenimentului, iar programul complet al manifestărilor poate fi găsit pe pagina de internet www.brăila.tv.